și de Iordache. Păcat că România nu poate să trimită două gimnaste la Rio. Hai, Larisa. A început cu un 1080. O mică saltare. Un dublu grupat. Trei piruete. Dacă n-ar fi căzut călcâiul, ar fi mers spre 4. Un cloș pe direcție cu 360 de grade. Un 900. Mult mai ușor decât ce știe să facă, pe asta pentru că nu poate în momentul de față să prezinte mai mult. E nevoie de protecție pentru corp. În schimb se vede că n-a mai concurat de mult și își dorea atât de mult. Da, încă nu are rezistența 100%, dar îi place să concureze. Să vedem această piruetă cu piciorul sus, frumos. Care a primit-o. Normal aici mai lega un illusion. Și mai primea o zecime. Da. Ultima diagonală. Un dublu echep, un pic jos. Da, de aici exact ce spuneam, rezistența. Da, rezistența.